Salutare, bine v-am regăsit la un episod. Azi ne vom juca fotbal în Roblox. Ia să vedem. Yes! Da, mă, da! Am dat-o și eu la 1. Nu uitați să apăsați pe butonul și la cedele dacă mai vreți episoade cu mine. Bun, bun. Bă, ce pui vezi? Asta nu scuzați-mă, am dat rage. How the fuck is it possible? Am dat fucking rage. Pe bune, am dat fucking... Da. Băgă-mi și picioarele. Băgă-mi și picioarele. Este, bă. Bă, câte vă l-am? 7. În fine, hai să ne ignorăm. Nu voi vedeți că nu mai merge ăsta? Bă, ce? Nu mai, gata, mă. Nu că eu nu mai pot să apăr pe partea asta. Că mi s-a stricat săracul buton. Te băta de joc. Nice bloc. Tea, ce prost e. Să mor eu de nu prost. Bă, ce pui mei încearcă la să facă, bă? What the... Bă, deși eu nu mai pot să dau bloc. Băga-mi-și! Da, pasă! De ce nu merge? Da, bă, da. Nu mai merge. Uite că trebuie să fac picioarele de mine. Dacă o să, uite așa o să fac. Da, uite-te și tu! Degeaba apăsăm, mă, că mi-aș ceva în el de buton să fac. Da, bă, gata și mai. Da, stai, să vă scot. No, stați puțin că trebuie să vă scot, din nou. Stai. Cu nimeni, mă jos singur și, mamă, deci m-am nervat, era să spart tele. Da, uite, n-am grasule, da. Ce s-a făcut? America. Mai vrei și tu, Alexandru? Haide, mă, că dau gol de data. Alexandru! Dau și o listă la... Mamă, 12! Nu credeți dacă vreți ce legea ta. Lasă-te poarta și lasă băiate pe ușă. Bravo! Îi dă mă de-astea. Găsunel! Ia uite ce mai are. Victory! Nu cred că nu v-am net canal să nu se vedem, da. Nu ce bune sunt. Netherlands vs Japan. Deci, bă, deci am dat niște regiuni până acum.
hell, man? What the fuck? N-ai cum. Siui. Siui. Uite, da. Te scoată din nervul. Deci ăsta cu AFK-ul trebuie să fie scos. Dacă ești AFK prea mult, da. Poate mănânci. Bă, da. Bă, da, portarul ăla cum poate să iasă de aeronul? De asta e foarte ciudat. Hai mă, dă-i. Dă mă, dă-i. Dă-mă, dă-i. Super! Nave. Haide, bă, haide, bă! Dă mie. Ah. Dă, că... Vezi că mă bagă în el, Dai! Sper că o să mai mă întâlnesc cu server de ăsta. De la mine. Boss! Bă, ce prostie! Bă! N-alai! Haide, bă! Dai! Gol! Bă, ce prostie, Andrei! Cine bă ăla, Andrei 3? This is going to be a penalty. Ce dă penalty? Băga mea șchia, am dat misiune. Hai, bă! Dă-ți like, că deja nu mai pot de călduri. Mă, ce? Dă bine. A, da, gen clasic. Băga mea. Este o. Am luat-o. What the? A intrat un echipер în mine, gen. Direct. Haide. Dă-l la mine. Da, bă, de acolo am eu. Să-mi dea mie pase. Da, poate eu chiar vreau să-mi dea pase. Da, clasic. Bă, omul e prost. Nu! Nu te cred. Nu te cred așa. Bă, dar nu știu ce pot să iau. Bă, de ce nu pot să o iau, frate? Nu, uite așa stau AFK. Da, nu că să mă scade de echipa. Look, that's me. Yeah, that's me.
Nu pot să cred. Seue. Da! Nu știu, vino tu! Aoleu! Bă, ce am dat eu? Eu am dat free kick? Era tu. Nu pot să cred! Nu pot să cred cu lagul mătii! Nu trec la mine mergea. Vai de mine, experule! Stai, bă! Bă, dar ce pui mei la ăștia? Remorder moment.